Salutare tuturor și bine ați revenit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi o să vă arăt cum am primit gadgetul pe Leon. Dacă sunteți gata, apăsați butonul de like și de abonare și de clopoțel. Întâi ați văzut că l-am deblocat și uitați, deci eu am... Hai să deschid și gemele astea. Deci eu am avut beatbox-ul acesta și megabox-ul acesta într-o seară. Și după am văzut și am scris codul Madalin aici. Nu uitați să-l scrieți și voi. Și am văzut că din beatbox-ul acesta mi-a picat numai câteva token double și din megabox am văzut 6 măi. Și după am văzut că mi-a picat gadgetul pe Leon și sunt foarte curios și am văzut cât de fain este gadgetul pe Leon și am mai jucat câteva meciuri cu el și a fost super tare gadgetul pe Leon, dar vreau să vă arăt și vouă. Eu dau la try să vă arăt cum vine gadgetul ăsta. Deci, eu stau în buș și când dau gadgetul, stă așa. După a doua oară, când te omoară cineva, așa, și a treia oară, așa. Și, de exemplu, mă omoară cineva, ca acum, și uite, ultima dată își dă seama, toți sunt așa, și dă-i. Și de ce așa funcționează gadgetul ăsta? Eu de fapt am dat de 3 ori gadgetul, de voia să-l dau de 2 ori, ca a treia oară să fiu eu. Așa. Dar, deci așa funcționează gadgetul ăsta. Vedem că avem și gadgetul pe Bom, aici pe shop și Star Power-ul pe Nita. Eu aș zice să cumpărăm gadgetul pe Bom. Dacă vreți să-l cumpărăm, apăsați butonul de like și de abonare și de clopoțel. Dacă vreți să cumpărăm gadgetul pe Bom. Dar eu nu aș zice să-l cumpăr, dar măcar apăsați butonul de like și de abonare și de clopoțel. Că dacă strângem foarte multe like-uri și când văd un gadget pe shop, o să-l cumpăr. Când strângem foarte multe like-uri la acest episod. Da, bine, cam atât ar fi episodul acesta. Am vrut să dau un match, dar am dat deja try să vă arăt cum funcționează. Și, cam atât ar fi episodul acesta. Eu sper că v-a plăcut. Să vă abonați, să apăsați butonul de clopoțel și butonul de like. Și vreau să vă mai zic încă ceva. Acum o lună sau cred că a trecut deja o lună. Cred că mai este o lună, aproape. Deci acum o lună am văzut că la episodul cu level 10 pe Leon v-am scris în comentarii în câte zile sau săptămâni îmi vine gadget sau Star Power pe Leon. Și deci a trecut o lună și iată că am primit deja gadget și nimeni n-a scris că este într-o lună, dar măcar că ați scris cât v-ați decis voi. Na bine, cam atât ar fi episodul acesta. Am fost Teodor și o să ne vedem data viitoare. Pa, pa!